De ce e bine să faci lucrurile cu pasiune, poate te întrebi. Poți să faci față vieții în sine, poate și fără pasiune. Te duci la job, te întorci acasă, poate, nu știu dacă ți s-a mai zis asta, dar oamenii care, gen lideri adevărați, care au o pasiune, nu au un job. Adică, gen, ei fac lucrurile din pasiune și atunci ei pot să se gândească în fiecare zi la lucrurile pe care ei le-au de făcut ca ei să atingă maximul de potențial din acea zi și ei în timp, ei câștigă mult mai mult. Inclusiv de asta, faptul că ei au o pasiune, au și energie, au și entuziasm și atunci îi mută și îi duc înainte, inclusiv trag și alți oameni cu ei pentru că efectiv motivează alții prin pasiune. Gândește-te la tine, când a fost un moment în care tu ai văzut ceva super mișto, te-a făcut să te simți bine, ai fost pasionat de chestia respectivă și ai vrut să share-uiești cu prietenii tăi, poate cu familia. Uite ce nouă chestie am aflat, uite-te la video ăsta, mamă ce mișto ești. Pentru că te-ai simțit bine și atunci este pasiunea ta, că vrei să împarți ceva mișto cu ceilalți. Același lucru e și cu o pasiune. Dacă ție îți place ceea ce faci, evident vrei să share-uiești micul tău progres cu prietenii și cu familia ta. Și evident acest lucru mută și alți oameni. Inclusiv și să nu uiți de tine. Așa că eu de asta consider că pasiunea este un lucru foarte important pentru viața noastră. Poate te întrebi, cum îți poți găsi pasiunea? Eu am un amic care el are niște pasiuni și se leagă foarte, foarte bine cu jobul pe care îl are. Lui îi place foarte mult să se plimbe și să călătorească, îi plac jocurile video, îi place să se dezvolte, să citească și mai ales îi place să se socializeze. Toate aceste lucruri și separat le face cu o pasiune de foc, chiar pot să spun, dar toate astea se leagă în jobul lui care este în vânzări. Și toată această activitate, toată această mișcare pe care are, se dezvoltă și învață despre produsele pe care le vinde, socializează și se plimbă și cunoaște o groază de oameni în felul acesta și tot vede acest lucru ca pe un joc cumva. Nici eu nu pot să înțeleg 100% care e viziunea lui, dar pur și simplu îi place atât de mult încât îl văd foarte bucuros când el este la lucru. Și așa că toate aceste lucruri le poți lega și le poți folosi în beneficiul tău și în jobul tău. Ca tu să poți să-ți descoperi pasiunea, primul și în primul rând să începem cu o atitudine pozitivă. Vor fi lucruri pe care tu le vei descoperi la tine că îți plac și poate vor fi plictisitoare în felul lor, adică marea majoritate nu le vor înțelege, poate și nici tu nu le vei înțelege pe deplin, dar e important ca să fii pozitiv în a privi toate aceste lucruri, să întocmești o listă ca tu să poți să-ți dai, ok, mie îmi place să pescuiesc, mie îmi place IT-ul, mie îmi place să pictez, mie îmi place să mă plimb și lucruri poate chiar mărunte, mie îmi place cafeaua și vezi și tu ce lucruri se leagă una în alta. Și vezi cum poți tu să combini chestia asta. Poate faci o cafenea la pescărie și așa că rezolvi niște lucruri combinate. Sau poți să întrebi niște prieteni, odată ce ai tu lista, te duci și întrebi câțiva prieteni, întrebi câțiva membri al familiei, tu ce părere ai legat de lucrurile astea? Uite, mie îmi plac, mă gândeam la lucrurile astea, vreau să fac o schimbare de perspectivă sau pur și simplu vreau să am mai multe activități în viața mea. Și așa că pot și ei să-ți dea un feedback, poate din exterior, în caz că tu nu ești atât de sigur pe deciziile pe care tu le-ai luat sau pe pasiunile pe care tu le-ai luat. Așa poți să ai mai mare grijă de ceea ce îți place ție și să poți să faci ceea ce îți place ție în fond. Asta e și ideea, nu? Dacă ți-a plăcut acest video, dă-i un like și un share. Îți mulțumesc tare mult că m-ai ascultat. Îți urez o seară sau o zi cât mai faină. Te salut!